Un verset din Biblie și meditația zilei. Fiți binecuvântați, iubiți frați și surori întru Hristos Domnul. Lăudați pe Domnul că este bun, că în veac este mila Lui. Versetul zilei de astăzi îl găsim în Sfânta Evanghelie după Marcu, în capitolul 8, cu versetul 34. Să ascultăm ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Și chemând la sine mulțimea, împreună cu ucenicii săi le-a zis: oricine voiește să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea și să-mi urmeze mie. Iubiți frați creștini, un împărat al Franței, Ludovic al XII-lea, după ce și-a ocupat tronul, a făcut o listă a tuturor vrăjmașilor pe care știa că îi are în țara lui. Înaintea numelui fiecăruia a pus câte o cruce. Auzind dușmanii despre aceasta, au fugit și s-au ascuns, crezând că semnul crucii dinaintea numelui lor înseamnă că vor fi toți omorâți. Dar împăratul le-a trimis vorbă să stea liniștit în țară, căci crucea pe care a pus-o lângă numele lor înseamnă iertarea lor. Astăzi și tu și eu știm că suntem păcătoși. Păcatul ne-a pus în vrăjmășie cu împăratul Hristos și acum ar trebui să ne temem de pedeapsa Lui. Dar ceea ce ne învață Evanghelia și ne spune cuvântul Domnului este să nu ne temem. Privește în sus la crucea lui Iisus. Crucea lui înseamnă iertare, iertarea păcatelor. Oricât de păcătos ai fi, împăratul Hristos vrea să te ierte și să te cheme înapoi în țara lui, dacă te-ai hotărât pentru căință, pentru îndreptare și pentru împărăția Lui. Cât de frumoase sunt aceste cuvinte din versetul zilei de astăzi. Ele sunt extrase din pericopa evanghelică a duminicii de după înălțarea Sfintei Cruci. Cel ce voiește să vină după mine să se lepede de sine, zice Evanghelia. Aceasta înseamnă că dacă vrei să pleci după Hristos, trebuie să te hotărăști pentru El. Trebuie să intri în slujba Lui și să asculți de El și de voia Lui. Voile tale, de cele mai multe ori, sunt voile trupului și ale gândurilor, așa cum citim în Efeseni 2:3, adică voile diavolului și ale păcatului, și de aceea trebuie să te lepezi de ele și să-L primești pe Hristos ca stăpân, poruncitor și împărat în casa sufletului tău. În 1 Corinteni 6:19, Sfântul Apostol Pavel ne spune: au nu știți că nu sunteți ai voștri, ci sunteți ai lui Iisus Hristos, Cel care v-a răscumpărat cu preț? Lepădarea de sine aceasta înseamnă să-ți dai mâinile tale, picioarele tale, inima ta, vorbele și gândurile tale, să-ți dai tot ce ai lui Iisus Hristos, să le pui în slujba Lui și în ascultarea de El. Dar lucrul acesta nu e ușor. De aceea, zice mai departe Evanghelia, că tot cel ce vrea să se lepede de sine, trebuie să-și ia crucea, adică să porți lupta cu patimile, cu păcatele, cu ispitele, ce ți le scoate lumea aceasta în calea ta de mergere înainte după Hristos. Dar în această luptă, noi am cădea neputincioși la cel din tâi pas, dacă înaintea noastră n-am avea crucea lui Hristos, adică jertfa cea mare a răstignirii lui Hristos pentru păcatele noastre. Iubite frate și soră în Hristos Domnul, privește prin ochii minții la Iisus care merge pe calea Golgotei cu crucea în spate, pentru păcatele tale și ale mele și ale tuturor.
Crucea pe care o duce Hristos pe umerii Săi, ca să moară pe ea, este darul prin care ne-a venit iertare și mântuire, depieirea cea veșnică. Dacă tu ai înțeles acest dar al mântuirii tale prin jertfa lui Hristos, acest dar al crucii îți dă și ție putere și tărie să mergi înainte după Hristos, ducându-ți crucea ta. Acest dar al crucii îți dă puterea să birui păcatul și să sporești în fapte bune. Ai înțeles tu acest dar și, înțelegându-l, te-ai răstignit și tu față de lume? Galateni 5:24. Sau, făcând voile trupului și ale gândurilor, răstignești din nou pe Fiul lui Dumnezeu, cum citim în Evrei 6:6. Spre finalul Evangheliei din duminica de după înălțarea Sfintei Cruci, citim așa: iar cine își va pierde sufletul său pentru mine și pentru Evanghelie, acela îl va mântui pe el. Asta înseamnă că pentru Hristos trebuie să fim gata oricând, să jertfim orice, chiar și viața noastră. Nici necazul, nici strâmtorarea, nici goana, foametea, colătatea, nevoia sau sabia nu-i iertat să ne despartă pe noi de dragostea lui Hristos. Romani 8:35-39. Că ce va folosi omului de-ar dobândi lumea toată și-și va pierde sufletul său? Sau ce va da omul în schimb pentru sufletul său? Zice mai departe Evanghelia. Scrieți aceste vorbe cu slove de aur pe pereții casei voastre și mai ales în mintea și în inima voastră, pentru ca să nu uitați niciodată că sufletul este ceea ce avem noi mai scump și mai de preț în această lume. Astăzi însă se pare că sufletul a ajuns cel mai lesne negoț. Câți nu-și dau sufletul pentru o plăcere, pentru o frumusețe trecătoare? Câți nu și-l vând pentru lăcomia unui câștig sau unui blid culinte? Iubite frate creștine, calea crucii este calea sufletului tău, este grija și îngrijirea de sufletul tău. Calea crucii este calea cea strâmtă ce duce la viață. Mergi tu pe această cale sau ai apucat pe calea cea largă ce duce la pieire? Matei 7:13. Să cerem astăzi Domnului nostru Iisus Hristos să ne fie călăuză pe calea, adevărul și viața până în veșnicie, iar noi, pe urmele pașilor Lui, să ne ducem crucea până la capăt, spre împărăția Lui Dumnezeu și a noastră mântuire. Amin. Iisus Hristos cu voi, cu toți. Amin.